Cât de des îți permiți să exprimi ceea ce simți cu adevărat? Cum reacționează corpul tău în momentele de stres? Te-ai întrebat vreodată cum influențează emoțiile tale sănătatea fizică? Emoțiile sunt o parte esențială a ființei umane. Ele ne ajută să navigăm prin viață, să ne conectăm cu ceilalți și să ne înțelegem pe noi înșine. Totuși, în multe situații, suntem învățați să ne suprimăm emoțiile, considerând că a le exprima ar putea fi un semn de slăbiciune sau o povară pentru ceilalți. Dar adevărul este că reprimarea emoțiilor poate duce la probleme serioase de sănătate. Sănătatea noastră emoțională nu este ceva ce ar trebui să ignorăm. Emoțiile noastre au un impact direct asupra corpului nostru și atunci când le reprimăm, corpul ajunge să plătească prețul. Trăim într-o lume agitată, plină de responsabilități și așteptări sociale, unde adesea ne ignorăm emoțiile sau le ascundem de ceilalți. Cu toate acestea, emoțiile reprimate pot avea un impact semnificativ asupra sănătății noastre fizice și mentale. Emoțiile reprimate sunt sentimentele pe care le ignorăm, le negăm sau le ascundem de ceilalți și chiar de noi înșine. Acestea pot include furia, tristețea, frustrarea sau chiar bucuria. Când ne reprimăm emoțiile, acestea nu dispar pur și simplu. Ele rămân în corpul nostru, acumulându-se. Acest lucru poate duce la o serie de probleme fizice, cum ar fi dureri de cap, tensiune musculară, probleme digestive și chiar boli cronice. De asemenea, emoțiile reprimate pot contribui la anxietate, depresie și alte tulburări mentale. Gabor Mate este un medic-psiholog canadian de origine maghiară, specializat în studiul traumei. Cartea lui Gabor Mate, Când corpul spune nu, costul stresului ascuns, ne oferă o perspectivă profundă asupra legăturii dintre emoțiile reprimate și bolile fizice. Este un subiect care merită o reflexie atentă, deoarece sănătatea emoțională este la fel de importantă ca cea fizică. Gabor Mate explică cum stresul și emoțiile reprimate pot duce la boli fizice grave. Corpul și mintea noastră sunt interconectate, iar ignorarea acestei conexiuni poate avea consecințe severe. Stresul cronic, de exemplu, slăbește sistemul imunitar, crescând riscul de boli autoimune, cancer și alte afecțiuni grave. Bolile autoimune. Mate subliniază că persoanele care își reprimă furia sau care au dificultăți în a-și exprima nevoile și dorințele sunt mai predispuse la boli autoimune, unde sistemul imunitar atacă propriile celule. Bolile cardiovasculare. Stresul și emoțiile reprimate pot crește tensiunea arterială și pot duce la probleme de inimă. Cancerul. Stresul cronic și suprimarea emoțiilor pot contribui la dezvoltarea celulelor canceroase. În cartea sa Când corpul spune nu, costul stresului ascuns, Gabor Mate menționează, citez, mânia reprimată va duce la o imunitate dezordonată. Incapacitatea de a procesa și exprima eficient sentimentele și tendința de a servi nevoile altora înainte de a-și lua în considerare propriile nevoi sunt modele comune la persoanele care dezvoltă boli cronice. Aceste stiluri de a face față reprezintă o estompare a granițelor, o confuzie între sine și non-sine în sinele psihologic. Sistemul imunitar devine prea confuz pentru a ști ce este sinele și ce este altul sau prea dezactivat pentru a se apăra împotriva pericolelor. Am încheiat citatul. Cum reacționează corpul în momentele de stres? Stresul este o reacție naturală a corpului la situații percepute ca fiind amenințătoare sau dificile. În momentele de stres, corpul nostru intră în modul de luptă sau fugi, o reacție care ne pregătește să facem față pericolului. Aceasta include o eliberare de hormoni precum adrenalina și cortizolul, creșterea ritmului cardiac și a tensiunii arteriale și redirecționarea fluxului sanguin către mușchii majori. Pe termen scurt, aceste reacții ne pot ajuta să facem față provocărilor. Însă atunci când stresul devine cronic, corpul nostru rămâne într-o stare constantă de alertă, ceea ce poate duce la probleme grave de sănătate. Printre acestea se numără sistemul imunitar slăbit,
mult. Stresul cronic poate suprima funcția imunitară, făcându-ne mai vulnerabili la infecții și boli. Probleme cardiace. Stresul prelungit poate contribui la hipertensiune arterială, boli de inimă și accidente vasculare cerebrale. Probleme digestive. Stresul poate afecta negativ sistemul digestiv, provocând probleme precum sindromul colonului iritabil și ulcerul gastric. Tulburări de somn. Stresul cronic poate duce la insomnie și alte tulburări de somn, care la rândul lor afectează sănătatea generală. Gabor Mate ne reamintește că sănătatea noastră emoțională nu este ceva ce ar trebui să ignorăm. Emoțiile noastre au un impact direct asupra corpului și atunci când le reprimăm, corpul nostru ajunge să plătească prețul. Așadar, să începem să ne ascultăm mai atent corpul și emoțiile, să ne permitem să simțim și să exprimăm ceea ce trăim. În acest fel, ne putem asigura o viață mai sănătoasă și mai împlinită. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.